Pe 5 martie 2009, Michael Jackson a urcat pe scena arenei O2 din Londra în uralele asurzitoare ale fanilor săi, declarând revenirea sa definitivă la muzica live. Numind seria de concerte This Is It, el a prezentat evenimentul drept marele său final, o promisiune finală față de nenumărații susținători care l-au văzut evoluând de la un copil minune la o senzație mondială. În mod sfâșietor, acele spectacole mult așteptate din iulie nu aveau să se materializeze niciodată, până pe 25 iunie. 2009, legendarul artist a fost descoperit fără viață în reședința sa. În timp ce o lume uluită jelea pierderea unui titan cultural, o anchetă discretă, dar intensă, a început în culise. Misterul central era clar ce s-a întâmplat cu adevărat în acea noapte fatidică. Înțelegerea evenimentelor devastatoare din acea vară necesită o rememorare a începuturilor băiatului născut în Gary, Indiana, în 1958. Existența lui Jackson a fost fundamental împărțită în două, un tărâm extrem de vizibil, împodobit cu o bogăție imensă, contrastat puternic de o realitate retrasă marcată de o singurătate profundă și suferință fizică. Ascensiunea sa a început sub îndrumarea intransigentă și adesea dură a tatălui său, Joe. Chiar dacă Jackson sinci aduceau muzică exuberantă, Americii tinerețea lui Michael a fost consumată de practici extenuante care culminau adesea cu suferință sau disciplină fizică. Această educație intensă i-a creat o căutare neobosită a perfecțiunii, dar i-a provocat în același timp răni psihologice severe pe care încerca la nesfârșit să le aline. Privat de o copilărie autentică, el avea să încerce mai târziu să-și recupereze tinerețea pierdută, construind lumea fantastică a fermei Neverland. Trecând la un artist solo, a atins un nivel de triumf considerat anterior imposibil. Impulsionat de succesul masiv al albumului Off the Wall și de fenomenul cultural fără precedent al albumului Thriller Jackson, și-a consolidat statutul de cea mai recunoscută persoană de pe pământ. A reinventat complet videoclipul muzical, a schimbat peisajul coregrafiei cu emblematicul său moonwalk și a reprezentat un far al triumfului asupra diviziunilor rasiale. Cu toate acestea, un incident crucial din 1984 a schimbat definitiv cursul bunăstării sale fizice și mentale. În timpul producției unei reclame, Pepsi, un dezastruos rateu pirotehnic, l-a lăsat cu arsuri grave pe scalp. Pe parcursul recuperării chinuitoare după acest accident, medicii i-au prescris pentru prima dată sedative puternice și analgezice narcotice. Ceea ce a început ca o cerință medicală strictă s-a transformat treptat într-o dependență pe viață. Pe măsură ce artistul căuta cu disperare alinare de agonia cronică neclintită și de greutatea sufocantă a celebrității sale de neegalat. În deceniile următoare, trăsăturile sale fizice schimbătoare au stârnit o intensă curiozitate internațională și ridiculizări crude. Deși numeroși critici au atribuit tenul său deschis la culoare vanității extreme, examinările post-mortem au confirmat definitiv că se lupta cu vitiligo sever, o boală care îi deposeda agresiv pielea de pigmentare naturală. Căutând să-și gestioneze nesiguranțele profunde alături de trauma persistentă a tinereții sale, Jackson a suferit numeroase proceduri cosmetice, îndepărtându-se și mai mult de societatea cotidiană, până la începutul anilor. 1990 și 2000 se transformase dintr-o simplă vedetă pop într-o pradă constantă a tabloidelor nemiloase și a unor dispute juridice epuizante care i-au zdrobit încet moralul. Deși procesul extrem de mediatizat din 2005 s-a încheiat cu o exonerare completă, calvarul l-a lăsat epuizat emoțional și confruntându-se cu o ruină economică severă. Prin urmare, s-a retras în izolare, ieșind din nou abia în 2009 dintr-o dorință disperată de a atenua datoriile financiare uriașe despre care se zvonea că depășeau 400 de milioane de dolari. În acest mediu tensionat a fost concepută rezidența This Is It. Jackson se confrunta cu o povară care depășea simpla ambiție creativă. Era o chestiune de pură supraviețuire. Inițial, acordul prevedea un angajament extrem de ușor de gestionat de 10 concerte la Londra. Totuși, observând cererea explozivă de bilete, compania de promovare AEG Live a recunoscut o oportunitate de câștig financiar astronomic. Fără a obține acordul complet al lui Jackson,
sau a explicat pe deplin costurile materiale, promotorii au extins itinerariul la 50 de concerte masive. La descoperirea acestei extinderi, cântărețul a fost cuprins de panică. I-a mărturisit mamei sale și confidenților că starea sa fizică, deja afectată de dureri persistente, pur și simplu nu putea suporta cerințele extenuante ale a 50 de spectacole spectaculoase în arene. S-a trezit practic prins în capcană, ținut ostatic de datoriile sale financiare paralizante și de așteptările neclintite ale unei corporații care canalizase milioane în această afacere. Odată cu începutul lunii iunie 2009, imensul stres psihologic și fiziologic a început să se manifeste în moduri profund tulburătoare. Comportamentul lui Jackson a devenit din ce în ce mai imprevizibil. Sărea în mod regulat peste repetițiile programate sau apărea extrem de târziu, arătând adesea fragil și confuz. Se simțea incapabil să-și amintească rutinele de dans și versurile vocale ale pieselor pe care le executase impecabil timp de decenii. Într-o abatere evidentă de la perioada sa de glorie, avea nevoie acum de un teleprompter poziționat la marginea scenei doar pentru a-și aminti versurile. Membrii veterani ai echipei au fost îngroziți de starea sa tot mai deteriorată. Karen Fay, machiagista sa devotată de peste 2 decenii, a observat că până la mijlocul lunii, silueta sa era atât de slăbită încât coastele îi ieșeau vizibil sub piele. Nutrea o teroare reală că superstarul se consuma literalmente în fața lor. Un punct culminant terifiant a avut loc pe 19 iunie 2009. În timpul unei repetiții programate, Jackson a fost descoperit tremurând violent din cauza frisoanelor puternice. Slăbiciunea sa fizică era atât de profundă încât executarea chiar și a coreografiei de bază s-a dovedit imposibilă. Kenny Ortega, regizorul și coreograful spectacolului, l-a întâlnit pe legendarul interpret într-o stare de completă nedumerire, luând situația în propriile mâini. Ortega l-a înfășurat pe artistul înghețat în pături groase și i-a masat picioarele înghețate pentru a stimula circulația sângelui. A fost o priveliște profund tragică. Cel mai celebru artist al erei moderne avea nevoie să fie hrănit cu lingura de către directorul său de creație. Profund tulburat de incident, Ortega l-a trimis pe cântăreț acasă și a contactat urgent conducerea AEG, avertizându-i că Jackson avea nevoie disperată de o evaluare psihiatrică și de o oprire imediată a programului extenuant. Reacția AEG Live însă a fost dictată exclusiv de priorități comerciale, mai degrabă decât de o compasiune medicală autentică. Obiectivul lor unic era să garanteze că producția va continua indiferent de costul uman. În loc să țină cont de avertismentele disperate ale lui Ortega, directorii și-au canalizat presiunea intensă asupra Dr. Conrad Murray, medicul privat al artistului. Murray primea un salariu lunar uimitor de $150.000 pentru a gestiona pregătirea fizică a lui Jackson. Un onorariu masiv finanțat direct de AEG, nu de cântăreț însuși. Scurgeri ulterioare ale corespondenței interne au dezvăluit că corporația i-a reamintit în mod explicit medicului că loialitatea sa ar trebui să rămână cu entitatea care îi semnează salariile. Această dinamică toxică a puterii a creat un scenariu mortal în care profesionistul medical a operat efectiv ca un subordonat calendarului turneului, abandonându-și complet datoria etică față de sănătatea reală a pacientului său. Medicul se integrase inițial în anturajul exclusivist al lui Jackson încă din 2006, asigurându-și rapid încrederea artistului. În 2009, Jackson căuta cu disperare un medic dispus să ignore protocoalele etice standard pentru a-i oferi o alinare de la anxietatea sa chinuitoare și insomnia cronică. Artistul cultivase o dependență severă de tranquilizante puternice, numind cu afecțiune puternicul anestezic chirurgical Propofol laptele său. Era convins că această substanță periculoasă era singura sa cale de a-și asigura odihna profundă necesară pentru a suporta cerințele repetițiilor dificile. Pe 20 iunie a avut loc o adunare tensionată la reședința lui Jackson, în timpul căreia un Murray defensiv l-a mustrat aspru pe Kenny Ortega, instruindu-l pe regizor să se ocupe de producția scenică și să lase intervențiile medicale în seama unui profesionist autorizat. Prin urmare, în ciuda indicatorilor evidenți ai unui declin fizic catastrofal, marșul neobosit spre premieră a continuat nestăvilit.
Ultimele 48 de ore din existența lui Jackson au prezentat o scânteie de optimism trecătoare, tragic și înșelătoare. Atât pe 23, cât și pe 24 iunie a apărut în mod neașteptat pentru a-și recăpăta concentrarea legendară. Pe parcursul repetițiilor de la Staples Center, a oferit spectacole care radiau o vitalitate ce reflectă epoca sa de aur, a dat dovadă de o atitudine veselă, glumind cu dansatorii săi de rezervă și perfecționând meticulos elementele tehnice complexe ale producției. Videoclipul filmat în timpul acestor sesiuni, care aveau să formeze ulterior inima documentarului, This Is It, înfățișa o icoană aparent pregătită să cucerească lumea pentru ultima oară. Totuși, această explozie de vigoare a fost doar o descărcare frenetică și terminală de adrenalină. După ce s-a retras la proprietatea sa închiriată de la adresa 100 North Carolwood Drive, în seara zilei de 24 iunie, bucla devastatoare a insomniei și a dependenței de medicamente a reînceput cu o intensitate mortală. În primele ore ale zilei de 25 iunie, în jurul orei 10 ATM, Jackson l-a informat pe Conrad Murray că nu poate adormi. În următoarele 9 ore, medicul i-a injectat continuu un amestec periculos de diverse tranquilizante, inclusiv Valium, Lorazepam și Midazolam. Absolut niciunul dintre aceste medicamente nu i-a oferit cântărețului ușurarea pe care o dorea cu atâta disperare. Până la ora 10:00 AM, complet epuizat și frenetic, Jackson a implorat să-i dea laptele. Cedând în fața cerințelor imense ale pacientului său de renume și a amenințării omniprezente a iminentului turneu londonez, Murray a cedat. I-a administrat o perfuzie de 25 de miligrame de propofol printr-o perfuzie intravenoasă. În jurul orei 10:50 AM, Michael Jackson a cedat în cele din urmă somnului. Din păcate, a fost ultima dată când avea să închidă ochii. Aproximativ o oră mai târziu, la 11:50 dimineața, Conrad Murray a reintrat în dormitor doar pentru a descoperi că Michael Jackson nu mai respira. În mijlocul acestei urgențe medicale profunde, reacția medicului a fost caracterizată de o risipă îngrozitoare de timp prețios. În loc să formeze instantaneu numărul de urgență 911, Murray a petrecut minute critice, efectuând apeluri personale către un reprezentant al asigurărilor și prietena acestuia. Când a încercat în cele din urmă să cheme asistență, a ocolit complet dispecerii de urgență, optând în schimb pentru a contacta asistentul personal al lui Jackson, Michael Amir Williams. Murray a afirmat vag că artistul a suferit o reacție neplăcută și avea nevoie urgentă de cineva în cameră, ascunzând în mod deliberat detaliul esențial că Jackson suferea de fapt un stop cardiac total. Atmosfera din dormitor era una de pandemonium clinic absolut. Murray încerca să execute resuscitarea cardiopulmonară cu o singură mână, în timp ce Jackson rămânea pe o saltea moale. O încercare inutilă pe care orice furnizor de servicii medicale calificat o înțelege complet inutilă, deoarece compresiile toracice necesită o suprafață fermă pentru a fi eficiente. Când agentul de securitate Alberto Alvarez a intrat în grabă în încăpere, l-a surprins pe Murray încercând frenetic să ascundă pungi cu fluide intravenoase și flacoane cu medicamente în interiorul pungilor sale. Doctorul a acordat prioritate în mod explicit ascunderii dovezilor chimice ilicite ale tratamentelor sale față de administrarea intervențiilor urgente salvatoare de vieți de care pacientul său avea nevoie cu disperare. Abia după ce materialele incriminatoare au fost depozitate în siguranță, Murray a permis apelarea la 911. Echipele de urgență au ajuns la proprietate în 5 minute, descoperind un Jackson fără puls, inert și cu pupile fixe. Chiar și cu indicii clinice evidente că icoana pop deja decedase, Conrad Murray a cerut agresiv să se continue cu protocoalele de resuscitare. Jackson a fost transportat rapid la centrul medical Ronald Reagan UCLA, unde o echipă dedicată de medici s-a luptat timp de peste o oră într-o încercare disperată de a-l resuscita. Fiecare intervenție s-a dovedit complet inutilă. Pe 25 iunie 2009, la ora 14:26, Michael Jackson a fost declarat oficial mort. Vestea catastrofală a declanșat un val de șoc seismic la nivel mondial, copleșind complet platformele de socializare și oprind brusc ciclurile de știri globale. Conduita extrem de discutabilă a lui Conrad Murray a persistat mult timp după declararea oficială a morții.
În timp ce se afla încă la spital, medicul s-a adresat asistentului lui Jackson cu o rugăminte bizară. I-a cerut să-l ia cu mașina înapoi la conac pentru a obține o anumită cremă, despre care insista că cântărețul nu ar vrea ca lumea să o vadă. Williams, suspectând imediat o mușamalizare, a respins categoric cererea și a ordonat rapid securității să încuie întreaga proprietate, garantând că dormitorul a fost păstrat perfect intact pentru anchetatori. Ulterior s-a dedus că crema fabricată era aproape sigur un stratagemă disperat pentru a recupera sticlele de propofol pe care Murray le scăpase în timpul curățeniei inițiale panicate. Ancheta ulterioară și procesul extrem de mediatizat al lui Conrad Murray din 2011 au rupt violent vălul de deasupra ultimelor luni ale lui Jackson. Echipa apărării a încercat să argumenteze că Jackson, profund dependent, s-a sinucis practic administrându-și singur doza letală în timp ce medicul său ieșea din cameră. Această ipoteză însă a fost demontată metodic de specialiștii criminaliști. Dr. Christopher Rogers, medicul legist care a efectuat autopsia, a mărturisit că concentrația specifică de propofol din organismul cântărețului era complet incompatibilă cu autoinjectarea. El a clasificat oficial decesul drept omucidere, indicând direct neglijența gravă a medicului. În cele din urmă, Murray a fost condamnat pentru omor involuntar, ispășind 2 ani dintr-o pedeapsă de 4 ani. Tragedia profundă a morții lui Jackson nu poate fi redusă la o singură gafă medicală. Mai degrabă a fost punctul culminant devastator al unui colaps lent de 10 de ani. El a fost un individ ridicat la un statut divin de către un aparat de divertisment care în cele din urmă l-a devorat. Accidentul traumatic cu Pepsi a aprins flăcările inițiale ale dependenței procesului stovitor din 2005, i-a ars iremediabil sufletul. Iar obligațiile copleșitoare ale contractului This Is It i-au transformat ultimele zile într-o tranzacție comercială fatală. În cele din urmă, a pierit în același mod în care existase de-a lungul maturității profund izolat, suferind de chinuri fizice și înconjurat de asociați care îi măsurau sănătatea strict în raport cu un bilanț contabil. În era modernă, moștenirea durabilă a regelui pop este la fel de complexă ca propria sa personalitate. Este pe bună dreptate celebrat pentru inovațiile sale de neegalat în muzică și dans, vastele sale eforturi filantropice și bucuria pură pe care a oferit-o miliardelor de oameni. Cu toate acestea, narațiunea sa funcționează simultan ca un avertisment sumbru cu privire la costul uman final al faimei extreme. A fost un suflet extrem de sensibil, care și-a petrecut viața căutând copilăria pe care nu a experimentat-o niciodată, doar pentru a fi prins într-o realitate în care nu putea naviga fără intervenție chimică. Liniștea absolută care s-a instalat după ultima sa repetiție din 24 iunie a servit drept ironie supremă pentru un om a cărui întreagă existență a fost definită de vuietul mulțimii. Raportul concludent al autopsiei a prezentat un bărbat care era mai sănătos din punct de vedere fizic decât susțineau tabloidele, dar mult mai delicat decât sugerau repetițiile sale energice. Deși se lupta cu afecțiuni pulmonare cronice și inflamații sistemice, în cele din urmă, cocktailul farmaceutic i-a oprit inima. Procesul lui Conrad Murray a oferit o măsură de încheiere legală, dar nu a reușit să rezolve întrebările mai profunde legate de o industrie dispusă să împingă o legendă fragilă în pragul dispariției. A.E. Gilliffe s-a confruntat cu un proces colosal pentru deces din culpă din partea familiei Jackson, aruncând o lumină dură asupra eticii promotorilor de turnee și a sănătății artiștilor în vârstă. Deși corporația a fost găsită legal neresponsabilă, dovezile procesului au pictat un portret compromițător al mediului nemilos și sub presiune care a definit ultimele săptămâni ale lui Jackson. În ultimii săi ani, Jackson și-a exprimat frecvent o dorință profundă de a fi ținut minte pentru muzica sa, mai degrabă decât pentru controversele sale. El și-a imaginat This Is It ca fiind capodopera sa o declarație definitivă a relevanței sale într-o lume în schimbare. Chiar dacă turneul nu a început niciodată repetițiile înregistrate, rămâne o mărturie tulburătoare a talentului său de durată, în ciuda stării sale sever slăbite. Și-a păstrat abilitatea magică de a controla o scenă cu o mișcare a încheieturii mâinii sau cu o bătaie a piciorului. A fost un om care a trăit și a murit pentru spectacol, un artist care a predat totul publicului său până când nu i-a mai rămas nimic. Reflectând asupra odiseei întinse a vieții sale, vedem o figură cu adevărat shakespeariană.
A fost regele copil care s-a maturizat într-un împărat singuratic. Un om care a posedat lumea, dar nu a putut găsi o noapte de somn natural. Moartea sa pe 25 iunie. 2009 a reprezentat nota finală a unei lungi, frumoase și profund dureroase simfonii a distrugerii. Lumea și-a pierdut cel mai mare artist, dar mai tragic, un tată a fost pierdut pentru copiii săi, iar o ființă umană a fost pierdută pentru mașinăria neobosită a faimei. Viața lui Michael Jackson a dovedit puterea imaginației umane, dar dispariția sa a fost o amintire a fragilității inimii umane atunci când este forțată să suporte greutatea privirilor întregii lumi. În cele din urmă, tragedia lui Jackson funcționează ca o poveste de avertizare vitală pentru era modernă a celebrității. Ea scoate în evidență pericolele izolării icoanelor și vidul moral care există frecvent în structurile de divertisment corporatist. Era un om care avea nevoie disperată de protecție și îngrijire, dar era înconjurat de contractori și creditori. În sfârșit, când a fost înmormântat în marele mausoleu Forest Lawn, îmbrăcat în hainele sale de scenă și încoronat cu o coafură de aur, lumea i-a acordat în sfârșit pacea pe care o căutase timp de 50 de ani. Regele muzicii pop a dispărut lăsând în urmă un gol pe care niciun artist nu a reușit încă să-l umple și o poveste destinată să bântuie și să fascineze generațiile viitoare. Călătoria sa a fost caracterizată de o reinventare constantă, însă singurul lucru pe care nu l-a putut reinventa niciodată a fost trecutul său. Trauma din Gary, Indiana și focul de la Pepsi au pândit continuu în umbrele celor mai mari hituri ale sale. Ultimele sale luni au fost o încercare frenetică de a scăpa de acele umbre, dar luminile arenei O2 erau pur și simplu prea puternice. În cele din urmă, era un om care voia doar să doarmă și în cel mai tragic mod posibil. A găsit în sfârșit odihna pe care o căuta. Ultima apariție a regelui pop nu a avut loc pe o scenă londoneză, ci într-o cameră liniștită din Los Angeles, lăsând o lume să jelească un geniu care era poate prea delicat pentru viața pe care era destinat să o ducă. Imensa sa influență continuă să se reflecte în fiecare fațetă a muzicii moderne, dictând modul în care artiștii promovează turnee și interacționează cu media digitală. El a fost pionierul modelului de superstar global, dar a suferit și cele mai extreme consecințe ale acestuia. Pe măsură ce reflectăm asupra morții sale și a verdictului de omucidere care a urmat, este clar că Michael Jackson a fost victima unui sistem care prioritizează spectacolul în detrimentul bărbatului. Viața sa a fost o luptă complexă pentru a-și revendica umanitatea împotriva unei lumi care îl trata ca pe un mit. În timp ce investigațiile și procesele au furnizat faptele adevărul despre Michael Jackson, rămâne surprins în muzica sa. O voce care, în ciuda suferinței și a tragediei, continuă să rezoneze cu o puritate ce transcende întunericul ultimelor sale zile. Înregistrarea finală, profund tulburătoare a vocii sale, difuzată în timpul procesului lui Conrad Murray, a scos la iveală un om care încă visa să construiască un spital de copii, chiar dacă aluneca într-o stare de stupoare indusă de medicamente. A fost o amintire emoționantă a faptului că, până la sfârșit, inima sa a rămas concentrată pe vindecare și bunăstarea celorlalți, un contrast puternic cu neglijența de care era supus. Acest impuls profund de a face bine, în ciuda propriei suferințe imense, reprezintă probabil cea mai durabilă parte a moștenirii sale. Michael Jackson a fost un om de o lumină imensă care a fost, în cele din urmă, stins de un întuneric pe care nu l-a creat. Tragedia actului său final este o poveste pe care lumea nu o va uita niciodată cu adevărat, o amintire a faptului că regele popului a fost mai presus de toate o ființă umană care și-a sacrificat viața pentru magia pe care a împărtășit-o cu noi toți. Pe măsură ce anii trec, atenția intensă pusă pe scandalurile care odinioară dominau titlurile ziarelor a început încetul cu încetul să se estompeze, fiind înlocuită de o apreciere reînnoită pentru arta sa de neegalat. Cu toate acestea, tragedia din 25 iunie rămâne o cicatrice permanentă în istoria muzicii. Laptele menit să-i aducă somn a adus în schimb o liniște permanentă, iar doctorul angajat să-l protejeze a prezidat sfârșitul său. Viața lui Michael Jackson a fost un miracol al talentului și o capodoperă a durerii, o călătorie care s-a încheiat mult prea brusc într-o lume care nu era chiar pregătită să-l lase să plece, dar nu era sigură cum să-l țină în siguranță. Apelul final poate că a fost tăcut, dar ecourile vieții sale vor continua să răsune atâta timp cât va exista muzică de cântat.